Da, cum face? Così messo Johnson. Așa. Funziona categorică de peză dominată de Zdravie. Băi. Auzi reclama acum. o tehnologie revoluționară și o idee extraordinară. Stai tu jos, ești tu în scaun. Nu. Stai în fața lui bebe, de fapt bebe. Ce șansă, da. Mai aproape una de cealaltă, care reduc presiunea pentru mai puține inundații și mai Hai să nu mi-e cu. și veți găsi o Amigo. Ia. pentru confort. Obișor. Te plictisește. Uite și obișorul face așa. Hai să alergăm și noi pe jos. Hai. Nu vei? Nu, obișor. Obișor. Hai, tu mergi așa pe urmă. Hai. Uite cum face film, vezi? Hai și tu, hai. Hai, facem ca film, hai. Hai. Cred că l-a văzut pe el și face și el. Hai. Cum face el? Face altfel. Nu mai are motorină. Eu mai puțin și adorme Nu are picioare. curent. Ți-am o femeie cu mă. Că și omii cred că au fost.